că e rău și... Voi nu faceți bine acum, ca care. Iar că noi vorbeam cu băieții, era mult mai bine dacă voi erați mai, nu știu, mai... Sunt și copii, nu pot să mă exprim cu... Și voi să începe cu de-apă. Și multe note de puse, tot să mă rog. Dar tot e zi, tot e tot mă de... Nu, dar nu, și asta pe mine responsabilizează, asta e foarte rău. Nu mai faceți așa, pentru că... Mă rog, faceți așa. Cu totul altceva am avut în vedere. Noi devenim din ce în ce mai proști și rău. Pe de altă parte, ne bucură că nici voi nu deveniți mai deștepți din câte se vede din reacții și înseamnă că suntem de același nivel și de compliment. Și nu știu, suntem purtătorii de steaga mediocrității muzicale. Concret acum, bine ați venit la noi în club. Mai mult decât atât nu să uităm, băieți. Noi, voi, hai să fim sinceri, nu sunteți cel mai bun public. Nu! Și acum, după ce am provocat cuia pot să mă exprim și eu. Dar nici noi nu suntem și mai buni artiști, hai să fim serioși. Așa că hai să ne unim forțele într-o plăcere comună pe care nu o vede nimeni, dar de acolo să nasc copiii, așa că hai. În afară de voi doi n-are cum, nu e imposibil. Nu e imposibil, asta e imposibil. Asta e peste asta. Dacă vă rog frumos, nu vă mulțați, măcar voi doi. Restul toți. Și noi două. Și eu trebuie să mă uit la asta, asta e. Nu, oamenii urâți, foarte urâți oameni. Nu comparativ cu noi mascați. Vă trebuie să dați 100 de lei dacă vreți, nu și cu voi. Hai! Dacă nu vă ziceau tine, nu mă ține pe căpălă. Eu doar să dați ancora, să-și pună popea în voi. Noi nu suntem nu. Avem portatul locul, ne luăm pe păreți. Istoriile ne spunea că sunt măsăți de secretor. Suntem necunoscuți la libre. Auzi un pic, și ia ca așa. Ne bucurăm în și la lor. Am prietena voastră. Însemnător, în comășor și la bemol. Ne bucurăm și rău, ne bucurăm și rău, ne bucurăm și rău. Cada mulțare, ușa... Noi iubim încetișor! Ia-o de izvor, că ne bucurăm răsești și inima voastră!
Voi toți trebuie să știți că aveți foarte puțini prieteni. Dar, dacă depuneți un efort mic în a susține mediocritate, noi ați fi alături de voi, așa că plus un 20-30 de oameni la cercul vostru de prieteni, dacă ați putea să vă bateți cu cineva care e mai... Pa, pa!